și timpul. Este un soi de haihui în care ne sunt alături dorul, scrisorile, zborul deasupra turnului Londrei, pisicile de pe acoperișurile fierbinți, ilenele cosânzene, florile și mările, mama care își strânge pruncul la piept și câte și mai câte. Aș vrea să-mi evoci momentul debutului. Am debutat la Mogoșoaia. Tema Poarta a fost expoziția mea de diplomă. Venisem după o călătorie în Egipt, văzusem porți egiptene ale templelor, văzusem porți de aici, de la noi. Evocam trecerea aceasta prin pragul porții, de la profan la sacru, de la întuneric la lumină. Și compozițiile erau abstracte. Cred că am pornit bine. Am pășit bine pragul acelei porți, cu dreptul, cred. Am avut o expoziție de la Teatrul Național pe Frida. Poți să o arăți la camera? Pe Frida, da. Îi aduceam un omagiu că a fost imobilizată, după cum se știe, și sărăcuța nu a mai putut călători. Este una dintre cele mai emblematice femei artist. Da, femeile artist nu prea sunt cunoscute. Să le scoatem un pic la lumină. Da. Ele sunt și mame și... Și acolo? Asta este din expoziția Desprinderi de astă vară de la Teatrul Național. Câteodată te duci cu capul în nori, chiar mai sus, aproape de soare, unde te apropii mai mult și mai mult de lumină, pe care o căutăm toți toată viața, lumina asta. Iar lucrarea de acolo este tot din seria Călătoriilor? Din seria Călătoriilor, da. Cred că am avut o expusă acolo unde faceți emisiunea Mic dejun cu un campion.